Salutare lume! Mă numesc Mora Alexandru, am 12 ani și acesta este primul video pe canalul meu sau al nostru de gaming. Pe acest canal va fi mult Minecraft, dar adică survival games, Skywars și Minecraft Vanilla, poate și niște mape de parcurs. O să căutăm. Da, și alte jocuri, dar cel mai des o să fie Minecraft. Acum cred că o să mergem, mai omorâm niște oi. Încă ne pregătim pentru noapte deja. Bun. Și acum strângem niște lemn. Strângem puțin lemn. Cred că doar copacul ăsta sau încă unul. Și mergem și ne căutăm un loc pentru bază. Da, bază. Pentru că casa o să fie făcută mai încolo. Baza o să fie într-un deal sau munte, pentru că e cel mai simplu. Și cu timpul o să ne căutăm un loc pentru casă și o să ne construim una. Acum avem și niște semințe. Acum nu avem nevoie de ele. Văd multe animale aici. Asta e de bine. O să omorâm acum câteva. Zic, de aici cred că ar fi o casă bună în dealul ăsta. Nu să fie mare. Sau poate găsim un alt loc. Acolo cred că e bine. Cred că aici o să fie casa. O să spargem niște pământ de aici și aici o să fie casa. Nu cred că am nevoie de un doctor. Un turnăcop. Ne facem spatul prima dată. Turnăcopul și topor. Deci aici o să fie casa. Cred că nu trebuia să spargă două bucăți. Să punem bun. O să facem acum o ușă. Așa. Normal. Bun, am făcut ușa. Mă aduc crafting table-ul în bază.
Deci, după cum am spus, casa o să fie mai încolo. Nu vreau să ne grăbim cu seria, vreau să fie o serie lungă. Așa, aici o să punem perete. Aici nu e bine. Aici, poate. Nu. Să punem în partea asta crafting table-ul. O să minăm puțin totuși pe aici la perete. Pentru că avem nevoie și de un furnal. Bineînțeles, trebuie să punem altundeva crafting table, dar l-am pus totuși ca să îmi fac așa o lopată. Pentru că avem nevoie și de lopată. Pe aici. Distrugătorul de pereți. Bun. Pe aici. Bun. Mai trebuie să spargem aici un strat în sus. Of. Deci bun. Și e cam gata baza. Să luăm de aici crafting table-ul. E bine că am făcut de vreme patul, dacă nu trebuia să stăm o grămadă până. Și e bine că sunt multe animale aici. O să facem și un chest acum. Avem nevoie și de un chest. Noi punem așa. Bine. Deci se înserează. Și o să mergem pe afară, o să mai omorâm niște animale și o să ne mai plimbăm puțin, mai spargem. Mai luăm și niște lemn. Vreau să vă spun că nu o să postez prea des canal. Bineînțeles, dacă nu o să vă placă, nu o să prea postez deloc. Dar aș vrea să postez o dată sau de 2 ori pe săptămână. De acolo îmi pot. Pare că nu ne-am făcut sabie. Am uitat complet de sabie. Da, folosim și mai bine cu târnăcopul. Și nu vrea să-mi dea carne.
foarte multe oi, cred că o să ne facem și niște ferme. După ce ne facem și casa. În sfârșit, ce vrei? Dacă o să vă placă seria asta de Minecraft Survival, o să continuăm cu ea. Dacă nu, o să încercăm altceva. Sper să ne strângem mulți aici pe canal și cred că ajungem până atunci o să băgăm în chest ce nu avem nevoie acum. Mergem oare să mai strângem niște lemn? Da, acum o să-mi fac și o sabie să vânez cum trebuie. Acum putem merge să vânăm. Așa. Bun. Sper că îmi dai carne. De ce nu vrea să-mi dea carne? Bun, și cred că o să încheiem aici primul video. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, dați un share ca să le arătați și prietenilor. Și dacă vreți să fiți la curent cu videoclipurile pe care o să le postez în viitor, dați și un subscribe. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!